Johnny X. Consideră această baltă de noroi modul meu de a spune: nu poți să zbori! Copii, nu încercați asta acasă. Băieții nu zboară, dar e rândul meu. Ce-au nebunele tale de surori? Îl așteaptă pe Jill. Bună, Jill! Salut, Johnny! Bună, Jill! Salut, Johnny! Bună! Salut, Johnny! M-am săturat să aștept să ne bage Jill în seamă! Suntem frumoase! Da! Nu. Cred că nicio ultralicoare a dragostei nu l-ar putea face să vă observe pe voi, urâtelor. Buna dragostei transformă celulele de atracție ale lui Jill și o să se îndrăgostească de noi! N-a zis tata fără experimente pe copiii vecinilor? Ba da, dar cum o să afle? Nu o să afle. Dacă ne schimbați și nou ADN-ul ca să putem zbura, îmi dați $5 și spuneți că sunteți proaste! Ne șantajezi? Da. Și încă cum? Am exagerat cu șantajul. Mi-am dat seama. Bună, Jill! Bună, Susan! Mary? Întotdeauna mi-am dorit să vă spun ceva. Da, Jill! Te iub... Deci, dacă te facem să zbori, trebuie să prinzi maimuțoiul Jill și să-l aduci în laborator. Ca să-l schimbăm la loc și să nu încurcăm cu tata. S-a făcut, dar acum 3 ore vroiam să zbor, așa că faceți-l pe Ducky să zboare și mie dați-mi puterea de a-mi schimba forma și mâini de uragan. Și tot trebuie să spuneți că sunteți proaste! Lasă-o baltă! Sunt în centrul orașului Pork Valley, unde nimeni nu poate opri maimuțeul mutant cu skateboardul. Guvernul a chemat trupele de intervenție pentru a tranquiliza periculoasa primată, după care să o ducă într-un laborator ultra secret, unde va fi supusă unor experimente dureroase. Bine, vă transformăm! Și... Suntem proaste! Bine, e în regulă, dar vrem și niște costume tari. Din această clipă trebuie să-mi spuneți Johnny X! Niciodată! Sper că nu o să ne doară, nu? Nu! Doar pe tine! Hei, zbor! Pot să merg în locuri în care niciun câine n-a ajuns vreodată! Nici să nu te gândești! Schimbarea formei! Activat! Plecați după Jill! Hei, încep să mă pricep la treaba asta cu zburatul? Maimuțoiul mutant ne distruge orașul rustic și liniștit. Nu-i puteți face nimic? Schimbare de formă! Reactivat! A sosit vremea, maimuțoiule, să nu mai terorizezi lumea aruncând cu mere! Elefantul mutant vorbitor o să oprească maimuțoiul. Aici scrie că trebuie să prindem un maimuțoi mutant. O greșeală de tipar. Asta nu făcea parte din plan? Nu, dar o să-l prind pe Jill după ce o să evadez cu ajutorul mâinilor uragani! Să știi că ieșai mai ușor dacă te transformai într-un șarpe. Dar atunci nu aș mai fi prins maimuțoiul! Iai! Am capturat maimuțoiul mutant și îl ducem la bază. Nu te mai linge! Prinde-l!
mai multe puteri. Propulsie energetică din posterior? Eu cred că dacă e să mergem peste ea din armată, trebuie să putem ieși din orice situație. Eu nu mai mănânc asta. Dar trebuie să recunoști că are o precizie impresionantă. Adică... Bună, dragilor! Johnny arăți ridicol. Oh, tort! Are gust ciudat. Ultimele știri despre maimuțoiul mutant. Îl ducem la o testare amănunțită și probabil foarte dureroasă. Vrem să aflăm cum îl putem folosi în scopuri militare sau pentru reality show. Îl ducem în zona 51 cu 1, o locație super. Taci, nu spune unde îl ducem! Nu, dar mine mă doare. Cum așa? Pare cunoscut. De cine vă amintește maimuțoiul ăsta? De nimeni, trebuie să plecăm, pa! Ce aromă e asta? Hei, cine a crezut că e o idee bună să-i dai mere la cina? Zbor groaznic. Ei, poate că ai preferat să mergi cu vreun alt câine zburător! Am găsit planurile bazei. Jill este ținut în aripa de sud, clădirea 13. Și zboară mai jos, or să te bate radarele. Nici o grijă, suntem practic invizibili. Un băiat cu un costum frumos și un câine zburător. Alarmă! O să consider asta un semn rău. Ei, să-i vedem dacă pot face față. Schimbarea formei activă. Vină cu mine dacă vrei să trăiești și să-ți revii la normal și să nu ți se facă experimente dureroase. Înapoi! Am puteri super mutante. Înseamnă că suntem 3. Hei, și voi aveți puteri de mutant? Exact. E un proiect ultra secret prin care eu... Nu le spune chestii secrete. Te-am văzut când ți-ai folosit puterile de schimbare a formei și mâinile de uragan și acum le-am neutralizat. Dar nu mi-ați văzut și ultima putere! Gânduri creatoare de flăcări. Noi încă mai lucrăm la asta. Înapoi! Nu mă tem să folosesc asta! Le-am spus că nu mi-era frică. Vino cu noi, te rog! Urcă-te pe... Acasă, super bătaie și repede! Nu glumesc! Repede! Acum! Puteți reperați fixez ținta. Hai, Stucky, către Johnny. Ne trebuie o propulsie turbo și încă una mare! Terminat. Wow, n-am prevăzut asta. Maimuțoiul se află sub control și nu este adevărat că a fost eliberat de alți mutanți sau că noi mințim în legătură cu mutanții. Ia uite-te, de unde o fi apărut asta? Noi plecăm. Pa! Bine că nu o să-l mai vedem vreodată pe maimuțoiul ăla. Bună, Jill! Salut, Johnny! Auzi, mutanți, să nu vă aprind vreodată că vă jucați cu ADN-ul. Uite, Johnny a mâncat toată fasolea. Noi trebuie să